prieteni, eu sunt Horațiu Voicu și bine v-am regăsit la un nou test e-blog auto. Avem la test noul Audi A5 Sportback. Din față, modificările sunt majore, astfel că capota are mai multe nervuri, este mult mai agresivă față de modelul precedent, iar atât farele cât și grila au fost redesenate. În partea de jos putem observa aceste proiectoare de ceață, care de fapt nu sunt proiectoare, ci sunt radare pentru sistemele de siguranță activă. Iar tot această parte de jos avem o mică observație de făcut. Un plus pentru Audi, mașina nu este joasă deloc, poți urca bordurile din oraș. Din lateral observăm jantele cu care vine modelul în momentul în care ți configurezi. Sunt jante standard pentru Audi. Așadar, avem o linie de cupe, chiar dacă avem 4 uși. Aceste 4 uși sunt mai mult pentru a ușura accesul în partea din spate. După cum putem observa, linia cupeului se respectă. Avem uși fără rame la geamuri. Și acum în partea din spate, la fel, un desen asemănător cu cel precedent, dar cu destul de multe modificări, inclusiv la blocurile optice. Avem un eșapament cromat. Portbagajul, dacă tot suntem aici în spate, este unul generos, are cu 15 litri mai mult decât varianta coupe. După cum puteți vedea, este destul de mult spațiu la interior. Avem și câteva puncte de ancorare, o plasă pentru prins diferite chestii și așa mai departe. Aici jos, sub această podea falsă, găsim roata de rezervă de dimensiuni reduse, de obicei mai rar în zilele noastre. Bun, hai să intrăm în spate să vedem cât loc avem în spate. Puteți observa că am foarte mult loc la picioare, am cam aproximativ, nu știu să zic, 25 de cm. La cap am vreo 3 degete până în plafonieră. Da, este loc, dar mai mult pentru 2 persoane, pentru că consola centrală, fiind un model 4x4, este destul de înaltă. Avem cotieră care prezintă și 2 suporturi pentru pahare. Încă un lucru special Audi, se poate rabata pur și simplu partea centrală a scaunelor, dar și în modul clasic 60-40. Bun, cam atât cu partea din spate. Hai să trecem la volan. La volan avem o poziție foarte bună, datorită și acestor scaune sport care vin în dotarea standard. Puteți vedea că au inserții de alcantara și piele. Volanul este unul sport, este teșit în partea de jos. Îți dă acel feeling de mașină sport, chiar dacă motorizarea pe care avem noi astăzi la test este un 2 litri diesel. Totul este nou redesenat, seamănă cu fratele lui A5 sau A4. Avem controle cu inserții de aluminiu, un simplu touch aici, dar care totuși se apasă butonul dacă vrei să modifici din setările climei. Avem acest sistem de navigație, dar și dotarea opțională de Audi Virtual Cockpit, dotare opțională care chiar își merită banii, pentru că te ajută în oraș, te ajută să vezi navigația, te ajută să vezi o grămadă de informații despre mașină și nu sacadează, merge totul foarte lin. Bun, încă o chestie care mi-a plăcut mie foarte mult este încărcarea wireless pe care o are Audi A5 în cotieră. Dar în cazul în care telefonul dumneavoastră nu suportă acest lucru, avem și o mufă de încărcare normală, USB și o mufă pentru intrarea auxiliară de muzică.
La capitolul siguranță, acest A5 stă foarte, foarte bine, deoarece are atât sisteme pasive, are sisteme active de asistență, pe cum Heading Control Assist sau Traffic Jam Assist, sau chiar și protecție la impact cu pietoni și alte mașini până la o viteză de 85 de km pe oră. Aceste sisteme fac din Audi A5 o mașină semi-autonomă, astfel că reușește să țină banda la viteze de peste 60 de km pe oră, vorbim aici de HCA, de Heading Control Assist, și la viteze mici, în cazul unui ambuteiaj, reușește să facă același lucru, fiind foarte, foarte util pe autostradă în cazul primului sistem, dar și în traficul aglomerat, să zicem, pentru cei care sunt din Cluj, când pleci de la muncă după masa spre Florești. Spațiile de depozitare avem numeroase, nu sunt foarte mari, ținând cont de dimensiunile mașinii, dar pot să spun că sunt suficiente, astfel că în buzunarele laterale ale ușilor încape cu ușurință o sticlă de 1,5 litru de apă. Avem atât spații de ținerea paharelor, acest suport de pahar, 2 în față și 2 în spate. Avem cotieră și mai avem un spațiu de depozitare undeva sub controlul luminilor. Este un spațiu uriaș, chiar dacă nu pare, după ușiță. Pot să zic că îmi cape mâna aproape până la cot înăuntru, deci un flacon de apă de 2 litri, eu zic că încape lejer acolo. Sistemul multimedia este bun, nu sacadează, cum am spus și în introducere, doar că sistemul audio nu impresionează cu nimic. Sunetul este clar, dar nu aduce acel lucru special care îl face să fie remarcabil. Bineînțeles, se poate comanda opțional sistemul Bang & Olufsen, care o să gâdile urechea fiecărui audiofil. Ținuta de drum este una caracteristică cupeurilor. Chiar dacă este o mașină în 4 uși, suspensia este destul de tare, astfel că vei simți denivelări chiar și în modul confort, dar nu sunt deranjante, nu sună, nu bate, deci reușește să acopere foarte bine aceste imperfecțiuni din drum. Pot să spun că pe sport ar putea fi și puțin mai tare suspensia, dar asta este doar o preferință personală, nu pot să zic că tuturor le-ar plăcea acest lucru. Dacă tot am pomenit de suspensie, eu zic să trecem și la capitolul confort, unde Audi A5 Sportback stă mai bine decât m-am așteptat, pot să spun. Scaunele cu care vine acest model în dotarea standard sunt sport. Pot să zic că au un suport lateral excelent pentru niște scaune din echipare standard. Reușesc să te țină în scaun, nu-ți dau durere de spate. Cred că sunt cam cele mai confortabile scaune pe care le-am avut în mașinile de test din ultima perioadă. Bineînțeles, poți să îți comanzi pachetul S-Line la interior, care vine cu scaunele tip scoică de S-Line. Mașina de test pe care o avem azi costă în echiparea aceasta 60.000 de euro. Este un preț măricel, ținând cont că prețul de pornire este de undeva de la 45.000 de euro. Poți să zici că dai destul de mulți bani pentru câteva dotări, dar vă garantez eu că merită. Acest sistem Virtual Cockpit este impecabil, funcționează fără nicio problemă, are grafică excelentă, iar integrarea cu Google Maps este impecabilă. Ai până și Google Street View, care te ajută să te descurci dacă cauți o anumită adresă sau cauți un anumit loc cu un design mai diferit, poți să dai seama dacă ai ajuns sau nu în acel loc. Să vorbim un pic și despre direcție. Direcția este una asistată electric. Au pus de mult acele vremuri în care direcția era asistată hidraulic. Vechea generație a Audiului A5 a suferit la capitolul feeling în volan. În momentul în care conduceai, volanul se părea că nu avea nicio legătură sau nicio conexiune cu roțile. Acest lucru s-a îmbunătățit în varianta de față, dar nu este tocmai excelent. Bine, aceste lucruri le spun mai mult celor care își vor lua un S5, de exemplu, pentru că sistemul de direcție nu se modifică. Pentru un utilizator normal care merge zi de zi la serviciu, acest lucru nu o să-l deranjeze, pentru că direcția este una ușoară, confortabilă, nu trebuie să aplici multă forță ca să virezi volanul, mai ales în modul confort. În modul sport se întărește puțin
sau dynamic. În modul dynamic se întărește puțin suspensia, dar atât suspensia cât și direcția, dar nu extraordinar de mult. Această mașină poate veni echipată și cu parcare automată, dacă tot vorbeam de sisteme automate de conducere și așa mai departe, dar sistemul de mașină de față nu are această dotare. La fel, tot o dotare opțională la toate modele, din câte am înțeles, este camera pentru marș arier. Pot să spun că da, te descurci și fără ea în oraș, chiar dacă te-ar ajuta. Vizibilitatea este bună pentru un cupe, până la urmă aceasta este o caroserie de cupe, chiar dacă avem două uși în plus. Chiar și în spate, haionul oferă destul de bună vizibilitate, iar lângă geamul din spate există acea vitrină care te ajută să vezi în momentul în care vrei să ieși într-o parcare cu spatele sau la anumite manevre în oraș. N-am zis nimic până acum de cutia și de motorul acestui Audi A5 Sportback. Motorul este cel mai mic sau cel mai puțin potent motor care poate fi pus pe această mașină. Motorul reușește să dezvolte 190 de cai putere dintr-o capacitate cilindrică de 2000 de cm3 și este legat la cutia automată ST7 cu 7 rapoarte de unde și numele. O cutie care schimbă foarte bine, pot să spun că nu am avut probleme, are și padele care însă cu un pic te limitează, deoarece cutia schimbă în momentul în care mașina se apropie de limită, inclusiv pe modul dynamic, și poți să ajungi aproape de limiter. Tu vrei să schimbi viteza, nu a pus să schimbi viteza, schimbă mașina și mai schimbi și tu odată și cumva schimbi două trete deodată. Nu este chiar foarte ok acest lucru, dar pot să zic că te obișnuiești în timp. Ținuta de drum este bună, dar totul se observă că nu este tracțiune în spate. Chiar dacă avem model Quattro cu tracțiune 4x4, suferă în unele momente de subvirare. Nu grav, deci nu este un lucru extraordinar de grav, dar uneori suferă. Bine, în utilizarea de zi cu zi nu se întâmplă aceste lucruri. Deci mă refer doar în momentele în care chiar duci mașina la limită sau chiar abuzezi de ea. La capitolul izolare fonică, Audi A5 Sportback nu stă excelent, stă doar bine, deoarece la viteze mai mari de 100 de km/h zgomotul creat de pneuri este unul deja deranjant. Bine, acest lucru cred că se poate schimba și prin alegerea unui alt set de anvelope, dar cel puțin pe parcursul testului nostru a fost deranjant acel sunet. În rest, zgomot de vânt sau creat de oglinzi și așa mai departe nu s-a auzit. Încă un minus aici, motorul acesta este și acesta zgomotos, sună destul de tare, mai ales în momentul în care îl ții la relantii, în care nu umbli cu mașina. Am ales să cuget bine înainte să spun concluzia testului cu A5 Sportback, astfel că am înregistrat-o la câteva zile după ce am predat mașina. Acest Audi te face să te simți oarecum special la interior prin prisma tehnologiilor prezente, dar și datorită noului desen al întregului habitaclu. Minusul major al configurației avute la test este motorul și nu din cauza puterii acuplului sau al consumului mediu de doar 5,8 litri de kilometri pe care l-am obținut noi, ci din cauza zgomotului produs care ajunge mai tot la interior. Și acum hai să fim serioși, unui cupe, chiar și unele dimensiunile acestea, îi stă bine cu un motor pe benzină.